Slăvit să fie Domnul și pentru ziua de astăzi, pentru această după-amiază binecuvântată pe care am petrecut-o împreună. În timp ce l-ascultam pe fratele Marcel, m-am gândit că din când în când e bine să mai vedem și asemenea fețe ale credinței. Pentru că poate de multe ori suntem obișnuiți cu monotonia noastră. Și mi se pare că toate sunt frumoase, toate sunt bune, avem mâncare acasă, avem patul cald acasă și în toate aceste condiții frumoase, noi îl slujim pe Dumnezeu. Pe mine mă cutremură cealaltă față a credinței, a celor care nu le au pe acestea și sunt credincioși. Și mă gândesc că a fost o zi frumoasă, o zi frumoasă pentru noi, o mărturie, poate altfel de cum suntem noi obișnuiți în fiecare duminică să se vorbească de la acest microfon, dar din ceea ce a spus fratele mai înainte, ar trebui să înțelegem că credința este o credință doar atunci când e practică, când este aplicată. Atunci e credință. Dacă rămâne doar la nivelul de teorie, de teologie, de învățătură, nu e credință. Sau nu e credință întreagă. Credința este întreagă atunci când este aplicată. Și chiar și atunci când în viața ta sunt canale și umbre. M-am uitat la mâinile lui și mi-am adus aminte că le-am văzut așa și în urmă cu 14 ani în pușcărie, tăiat, așa, din 2 în 2 centimetri tot tăiat. Și îmi aduc aminte că când citeam Evanghelia din Gadareni cu gadarenii, îmi aduceam aminte de faptul că o stare a celor demonizați e să se autoflagereze, să se taie, să-și facă tot felul de lucruri dureroase trupului. Pentru că demonii care îi stăpânesc, practic, lucrează în felul acesta. Îi mulțumesc Domnului pentru el că a apucat această cale a credinței în felul în care a apucat-o și e important să crezi și să ai un ideal, să-L ai pe Hristos ca mijlocitor între tine și Dumnezeu, să crezi că este cineva care să mijlocească pentru tine și să te țină aproape de Domnul. Acum, sigur că nu înseamnă că noi care n-am trecut prin aceste lucruri nu avem deschisă împărăția lui Dumnezeu. Este deschisă pentru orice om. Fiecare dintre noi putem ajunge în împărăția lui Dumnezeu, chiar dacă Dumnezeu ne-a binecuvântat și n-am trecut prin această vale a plângerii despre care spunea fratele. Dar Domnul Iisus spunea despre săraci. Pe săraci îi veți avea tot timpul. Pe săraci îi veți avea tot timpul. Tot timpul va fi un Lazar lângă casa noastră bogată, lângă ușa noastră, tot timpul va fi un Lazar. Numai să avem ochii deschiși să-l vedem. Asta e problema. Tot timpul va fi un Lazar. Pentru că Domnul Iisus a spus așa. Tot timpul va fi unul care iasă din canal și te îngrozești. Te îngrozești. Dar Domnul îi lasă pe ei ca să ne atragă pe noi la El prin ei. Prin atitudinea, prin gestul pe care îl facem față de ei. Asta e Evanghelia, partea cealaltă a Evangheliei. Creștinismul și credința nu numai că mântuiește omul, ci îl și civilizează. Îi dă o cultură a credinței. Îl învață cum să se spele, cum să se comporte, cum să vorbească, cum să-și trăiască viața. Asta face credința. Creștinismul în lumea aceasta a avut un rol extraordinar. Toată cultura lumii
s-a întemeiat pe creștinism. Valorile acestei lumi, alea frumoase și durabile, sunt întemeiate pe creștinism. Și pentru fiecare dintre noi, creștinismul ne-a adus într-o stare în care să ne trăim viața frumos, fără să ne torturăm trupul cu tot felul de patimi, fără să ne torturăm sufletul trăind în tot felul de patimi. Credința ne-a scos și ne învață să trăim frumos, să ne îmbrăcăm cum trebuie, decent, să vorbim decent, să ne hrănim decent, să avem toate cele necesare unei vieți curate. Asta a făcut credința. Și zice psalmistul David că n-am văzut niciodată pe cel credincios cerșindu-și pâinea, și mai zice ceva David, și nici pe copiii lui. Asta e credința. Nu avem decât de câștigat dacă lăsăm ca acest dar al credinței să lucreze în viața noastră, să ne aducă, să ne pună într-o stare după voia lui Dumnezeu, să ne bucurăm de ceea ce avem, să ne bucurăm că avem o casă, avem un pat, avem o masă, să ne bucurăm de ce avem, să dăm slavă lui Dumnezeu pentru ceea ce avem, că ne-a dat minte, înțelepciune și putere să le facem, și să nu uităm și pe cei săraci. Asta e Evanghelia. Să nu uităm pe cei săraci, pe cei care n-au. Slăviți să fie Domn! Este fără 10, ne vom ridica fără un sfert. Ne vom ridica imediat să facem rugăciunea de sfârșit. Aș vrea să le mulțumesc fraților noștri care au venit în adunarea noastră pentru prima dată, fratele Timotei Asandei și soției, surorii fratelui, care au venit pentru prima dată în mijlocul nostru, le mulțumim. Trăiesc în Torino și sunt din Piatra Neamț. Eram sigur că din Piatra Neamț, dar n-am vrut să greșesc. Deci sunt din Piatra Neamț și trăiesc în Torino, și venind în România ne-au vizitat și pe noi. Le mulțumim și ne rugăm Domnului să le dea putere și sănătate să ducă această mărturie a Evangheliei lui Hristos acolo unde se duc, acolo unde le poartă Domnul pașii. Le mulțumim celor care au venit astăzi în adunarea noastră, în adunarea Domnului. Le mulțumim celor care și-au deschis inima spre acest cuvânt al lui Dumnezeu, care a fost și astăzi în mijlocul nostru. Am văzut, iată, și altă față a credinței, cum e altfel de cum e la noi și cum ne comportăm noi, cum e altfel să fii credincios în alte condiții. Asta e. Și vorba aia, m-am gândit, vă spun sincer, m-am gândit stând acolo și ascultându-l, la o vorbă care e spusă de multe ori în bătaie de joc, dar e atât de adevărată. M-am gândit la vorba, știți care? Mare-i grădina Domnului. Deci asta e. Mare-i grădina Domnului. Noi nici nu ne dăm seama cât de mare-i grădina Domnului. Toată e grădina Domnului. Toată lumea e grădina. De multe ori noi reducem grădina Domnului și o facem cât mai mică, îi tot mai dăm, cum se ceartă vecinii când își mută haturile, unul mai încolo, mai un metru mai încoace. Deci cam așa facem și noi cu grădina Domnului. O mai îngustăm, o mai tragem mai mică, numai noi nu vrem să o facem mai mare, noi vrem să o facem din ce în ce mai mică, să o încadrăm așa cam cum vrem noi să fie. Dar ea nu e așa cum vrem noi. Ea vrea așa cum îi vrea Dumnezeu și cum a făcut-o Dumnezeu. Important e ca noi să ne simțim bine acolo unde ne-a pus Dumnezeu și unde suntem puși de Dumnezeu, să simțim că întâlnirile noastre sunt folositoare pentru sufletul nostru, să simțim că de fiecare dată când venim aici, Dumnezeu ne spune ceva nou pentru noi, ne ajută să ne apropiem mai mult de El. Asta e important. În tarlaua, în parcela în care noi ne găsim. Și ne rugăm și pentru cei care sunt în alte tarlale și în alte parcele. Domnul să-i binecuvinteze. Și să nu ne lase nici pe noi nebinecuvântați.
Slăvit să fie Domnul! Haideți să ne ridicăm, să facem rugăciunea de sfârșit. Domnul să vă dea o săptămână binecuvântată!